De ce învățăm istorie? De ce să învățăm istorie? Ce-mi trebuie mie să învăț despre trecut? Mai bine învăț eu despre ziua de azi. Istoria este martorul care confirmă trecerea timpului, iluminează realitatea, vitalizează memoria, oferă călăuzire în viața de zi cu zi și ne aduce știri din vechime. Marcus Tullius Cicero. Dintotdeauna oamenii au simțit nevoia să-și consemneze istoria, mai întâi prin mituri și legende, ulterior prin cronici scrise. Știința istoriei se ocupă cu înregistrarea și consemnarea faptelor și evenimentelor din trecut, cu descrierea evoluției societății umane, de la începuturile ei și până în zilele noastre, așa cum sunt descrise în documentele și sursele istorice. Istoria este o poveste despre trecut. Ea poate servi ca legitimare a prezentului și pentru îndrumarea viitorului, dacă lecțiile ei sunt învățate corect. Obiectul istoriei tratează evenimentele politice, aspectele economice, sociale și culturale, cum ar fi uneltele, ocupațiile și organizarea oamenilor, creațiile artistice și credințele religioase, viața de zi cu zi. Studiem istoria pentru a înțelege complexitatea schimbărilor sociale, economice, politice și culturale din societatea umană de-a lungul secolelor, a evenimentelor și ideilor care au modelat și făurit lumea noastră. Istoria ne învață cât de complexe sunt relațiile interumane și cât de imprevizibil poate fi viitorul. Coeziunea și eficiența unei societăți este dată de intensitatea cu care acel popor își perpetuează și dă mai departe miturile sale fondatoare. Acel liant care face ca oricare doi indivizi care le împărtășesc să poată să se recunoască și coopera eficient. Doi indivizi care întâmplător se întâlnesc oriunde în lume, fără să știe cine sunt, dar care vorbesc limba română, împărtășesc aceeași cultură, mituri și tradiții, vor stabili instantaneu o legătură de nezdruncinat. Ei vor ridica mândri fruntea sus la primele măsuri din Deșteaptă-te române, vor închide ochii visând la rapsodia română a lui Ionescu. Vor putea recita pe nerăsuflate versuri din Doina și scrisoarea a treia lui Eminescu. Vor saliva la gândul sarmalelor micilor și a pastramei de acasă. Se vor strânge de dor la amintirea casei părintești. Realizează astfel de ce sunt români. Atâta timp cât aceste lucruri, respectiv limba, cultura, tradițiile și miturile fondatoare vor trece de la o generație la alta, vor exista români pe lumea aceasta. Istoria este cea dintâi carte a unei nații. Întrânsa ea își vede trecutul, prezentul și viitorul. Nicolae Bălcescu. Un popor care nu-și cunoaște istoria este ca un copil care nu-și cunoaște părinții. Nicolae Iorga. Concluzia noastră este că istoria oferă identitate, empatie, memorie colectivă, exemple educative, moralitate, adeziune socială, un mijloc de a prețui trecutul. Istoria ne ajută să înțelegem cum funcționează lumea și care sunt problemele ei, cum și de ce a ajuns așa cum este astăzi, importanța trecutului în modelarea prezentului. Istoria este esențială pentru o bună educație cetățenească, susține înțelegerea și dialogul comun. Dacă sunteți familiarizați cu istoria, vă veți putea găsi mai ușor propriul loc în lumea înconjurătoare și în societate. Dacă vă cunoașteți istoria, veți ști unde vă sunt rădăcinile. Dacă sunteți conștienți de rădăcinile voastre, veți ști unde să vă întindeți crengile și să rodiți.